Bine v-am regăsit la un nou episod, fraților, la noua serie a noastră de Brawl Stars. Am jucat eu puțin, am luat showdown-ul, am luat și un combo. Din păcate mi-am încălcat regula să nu deschid nimic până la showdown. Deci de la showdown nu mai deschis nimic. Și până ajungem la celelalte eventuri nu deschidem nimic. Deci, să zicem, la eventul ăsta îl iau pe Colt și Doc în doubler-urile. Deci am făcut un chest și mi-a picat Barley. N-am să iau și skin-ul. Că nu pot. Și data trecută v-am arătat contul meu. Acum vă arăt contul loverul meu. O să vin în câteva momente până ajung pe contul loverul meu. Bun, am ajuns pe contul loverul meu. Vedeți aici 10.000 de trofee. Imediat termină Brawl Stars-ul. De fapt, îi mai trebuie toți brawlerii. El n-are. Are Shelly, am 2 star power și gadgetul. Deci are Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamite, Bob, Tick, 8-bit, Ems, Il Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, un gadget pe ăsta pe Rico și un 2 star power. Trebuie să le vedem și gadgeturile. Bine. De aici are gadgeturi. Pe Jackie n-are. Pe Piper are. Are și skin-ul. Pe Frank n-are ăsta gadget. Dar nici n-ar putea, că trebuie să facă level 7 ca să-i pice. Frank n-are, fiindcă are power 5. Pe Bibi, fiindcă are power 5. Deci numai la power pe un brawler v-ar putea pica gadget. Mortis n-are. Ăsta n-are. Da, cred că mai are gadgeturi pe unii brawleri. Oh, da, mai are. Pe Nita n-are. Hai mă, că nu vă mai arătat atâta câți brawleri are vărul meu. Sau ce are. Mai exact, o să trecem la videoclipul nostru. O să revin până ajung la contul. Bun, am revenit. Hai să dăm și un și la showdown. Să vedem cum ne descurcăm. Apoi o să dăm și pe duo. Trebuie să dăm mai încet. Bă, oare unde e el primul? Ăla a fugit? Că parcă am văzut el primul. Uite-l, uite. Mă, ți-e frică? Ui bă, că la ăsta e frică. Bă, cu cât HP-ul rămas primul ăla. Bum, bum, bum. Nu, nu, nu. Nu, de ce pe mine? De ce pe mine, bă? De ce pe mine și nu pe Roza? De ce pe mine? Gata, nu mă mai plâng, că și așa o să mor.
Wow, mă! Cu cât HP am rămas. Bum! Am luat locul 1. Ziceți-mi în comentarii cum m-am descurcat la meciul ăsta. Hai să dăm... Stai un pic. Hai să vedem ce ne pică. Pe Barley 3 gemuri. Ceva pe aici? Ne, nimic. Ne, nu pot să-l cumpăr. Bun. Hai să dăm acum cu Nita. Să vedem cum ne descurcăm și cu Nita. Că pe telefonul meu mă descurc foarte bine cu Nita. Într-un meci aproape... când pierdeam multe meciuri, am zis, bă, să mai aleg încă un brawler. Da, care, mă? Hai, mă, că o aleg pe Nita. Adică ce are? Vorul meu zice că e un brawler slab, dar zic că e un brawler bun. Fără și contul. Nu mă pot schimba pe el, așa că o să-l vin la rând din cluburi. Stai că eu nu sunt cluburi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asta e. 6, 7, 8, 9. Dacă vă interesează pe voi să intrați în clan. Nu, e de mulți membri. Avem multe cufete. Contul ăla care l-ați văzut mai devreme, care vi l-am arătat, ăsta e ăla de... Stai, mă, că ăsta m-am trecut. Ăsta care vi l-am arătat eu, care de-abia ce mi-a picat pe el primul. În fine. Bun, am dat cu Nita, hai să dăm și cu Barley. Da, și pe contul vărul meu și pe contul meu cu Mr. P am Barley skin. Pe Wizard Barley. Bum. Nu mă tem că îl omoră Barley. Pe Roza. Bine, eu știu cum să joc Barley. Și de asta eu joc foarte bine. Așa că... Nu! Nu m-a omorât! Plus 7. Am să-l iau pe Colt. Hai, mă, că mai dăm un match cu Shelly. Că să facem și boxul ăla. Eu nu pregătesc un unboxing până nu mi-apare la Trophy Road un big box. Eu nu fac un unboxing până nu mi-apare pe
pe Trophy Road un Big Box ca să-l deschid. Ia să vedem la câte trofee eu primesc un Big Box. Sigur aproape de cum se numea brawlerul ăla, Jesse, aproape de Jesse. O să pic, adică o să am un Big Box. Da? Nu sunt sigur. Nu o să fiu eu cel mai sigur din lume. Nu-l bătea el primul, eu vreau să te bat pe tine, nu-l bătea tu pe Barley. Ce ți-a făcut și tipul ăla? Acum eu îl omor pe Barley. Care-i problema ta, mă? Care-i problema ta, Barley? Boom! No! Asta se întâmplă dacă vă puneți cu Tudor. Muriți? Pe Brawl Stars mă refer. Hai mă, încarcă-te! Bun, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Eu am fost Tudor. Pa, pa!